Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem metarele de iubire, bani și sănătate pentru luna august 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în vărsător. După cum bine puteți vedea, auzi, mai bine zis, vocea mea este schimbată, da, m-am contagiat de COVID, mai există COVID la noi, cel puțin. Nu știu cum e pe la voi prin țările prin care sunteți, dar la noi în Spania pare că este foarte confortabil acest virus. Îi place atmosfera spaniolă. Așadar, dragii mei, în ciuda faptului că vocea mea este așa cum este, încerc să vocalizez cât de bine pot și să nu tușesc prea mult și să începem etalările cu cei care aveți o relație. Să vedem care e atmosfera pe plan emoțional, sentimental pentru voi în această lună august 2024. Vărsător, toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în vărsător, da? Hai să vedem 3 mesaje de la cărțile Oracol. Primul mesaj, acum și aici. Am mai ieșit și la alte zodii acest mesaj. Nu mi-aduc aminte exact, cred că la Capricorn, poate, și la încă o zodie, dar nu mai mi-aduc aminte acum exact. Fericire, foarte frumos, și timp, wow! Aș spune că pentru unii dintre voi, echilibru avem la capătul cărților. Pentru unii dintre voi este vorba despre dacă tu găsești timp să dedici acestei relații în momentul prezent, să te centrezi doar pe a fi fericit în relația ta și să reechilibrezi relația, eu cred că aici vorbim despre lucruri foarte pozitive. Da? În momentul de față pot să spun că aceste mesaje se referă la cei care au o relație în care exista fericire și care probabil au trecut printr-o perioadă, bine, ultima perioadă, să zicem că nu a fost chiar atât de interesantă sau de fericită, da? Despre asta e vorba. Este momentul în care puteți să vă dedicați timp și voi și partenerul de viață să vă recuperați echilibrul în relație și să vă recuperați fericirea, dragii mei. Despre asta e vorba aici în aceste cărți. Foarte frumos. Hai să vedem ce spune tarotul pentru voi, toți cei care aveți o relație, da? Luna august 2024. 5 de cupe. 3 de spade. Hei! 7 de monede. Îmi vine să spun să nu mai fii atât de atent doar la ce-ți lipsește în relația asta. 7 de monede este o carte de analiză. Da? Această persoană cândva a plantat niște semințe și vine să vadă dacă s-au copt acele roade, roadele acelor semințe pe care le-a plantat cândva. Analiza ta este foarte centrată pe ce îți lipsește și pe, nu știu, poate pe deziluzie ar putea să fie, ești decepționat de partenerul de viață, poate au avut loc trădări pentru unii dintre voi, nu știu, aici au fost implicații de tip emoțional negative în această relație cândva. Și tu, toată atenția ta este pe acest aspect, da? Ești pe negativ, îmi vine să zic. Hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună, pentru că e foarte interesant. Pajul de spade, 10 de spade, 9 de spade. Cred că și luna trecută sau acum 2 luni de zile am văzut așa o etalare foarte urâtă la vărsător și acum văd din nou, dar aici nu mai este aceeași
senzație, nu mai am aceeași senzație pe care am avut-o atunci. Nu cred că este o etalare urâtă. Nu am sentimentul să fie de rău aici. Pentru că ceea ce ne spun, vezi, avem două cărți de analiză. Ceea ce ne spun aceste cărți este că tu te concentrezi pur și simplu doar pe rău sau pe partea de lipsă a relației, pe partea de insatisfacție a partenerului de viață. Poate nu-ți mai place de el sau poate, nu știu, în ultima perioadă s-au întâmplat multe lucruri între voi, cum am zis, trădări, nu știu, nu te-a băgat în seamă, te-a dezamăgit sau poate nu te-a băgat în seamă niciodată. Acum, eu mă duc și exagerez mult, da? Dar vreau să spun că aici, în momentul, pajul de spade cu 10 de spade și cu 9 de spade vine și ne spune fă cumva, zice pajul de spade, da? Fă cumva și oprește, da? Învață să oprești tragedia asta pe care o magnifică sau o mărește mintea ta. Tu vezi atât de negru relația ta sau îți vezi atât de negru partenerul de viață încât e ca și cum relația ai omorât-o singur. Cu bună știință ai omorât relația asta, îmi vine să spun. Nu vezi nimic altceva decât negru în ceea ce îl privește pe partenerul de viață sau relația. Tu crezi că relația ta nu are nicio șansă. Pentru că tu nu-i dai nicio șansă. Tu, mintea ta, nu-i dă nicio oportunitate acestei relații. Eu te-aș întreba așa. Ai fost vreodată fericită în această relație? De ce ți-a luat atât de mult timp să stai să ajungi la concluzia asta că, vai Doamne, ce relație dezastru am avut eu întotdeauna? De ce ți-a luat atât de mult timp? Timpul este întrebarea aici. Pentru că aici toate cărțile ne spun că în momentul de față tu poți să-ți recuperezi fericirea în relația asta. Pentru alții dintre voi ar putea să fie voi să fi fost cei care ați fost, nu știu, în altă relație, ați înșelat, să zicem așa, și aveți regrete foarte mari și probabil că sunteți pe punctul, în această lună, sunteți pe punctul, sau poate, asta vă spun cărțile, indiferent dacă ai călcat strâm, ți se spune să investești în relația ta. Învață cum să investești în relația ta, ca altădată să nu mai ajungi să cazi din nou în aceeași capcană, să zicem, în care să mai calci pe alături, cum se zice, da? Da. Roata norocului, 3 de monede și 10 de bâte. Dragii mei, aici avem schimbarea. Ia uite ce carte frumoasă avem la capătul cărților pentru voi. Și justiția. Și 10 de monede. Și asul de spade și luna. Dragii mei, e foarte important ce vedem aici. Ce vrea să ne spună toată această combinație în legătură cu soarele? Soarele ne aduce libertate, eliberare, vindecare, fericire, nu știu, exuberanță, da? Ei bine, energia asta este energia care, probabil, poate fi o energie a amândorura, fiecare cu speranța lui aici, sau cu eliberările lui. Unul dintre voi, cel care aici a fost implicat într-un triunghi amoros și se simte vinovat, sau se simte foarte dezamăgit de partenerul de viață, indiferent că n-a avut loc un triunghi amoros aici. Vorbim despre niște lucruri care trebuie scoase la iveală. Dacă tu vrei ca această relație să se vindece, aici trebuie să scoți porumbelul din gură. Pentru că va fi ori la bal, ori la spital.
Tu nu poți să trăiești într-o relație în care oricum nu te simți în apele tale. Nici tu nu te simți în apele tale, poate nici celălalt nu se simte în apele lui, pentru că aici vedem că relația este una foarte încărcată și poate fi încărcată pe ambele părți. Nu putem să vorbim despre o relație de cuplu în care să vorbim doar despre tine. Celălalt are și el greutatea lui, are și el, nu știu, și pe umerii lui există o durere, o dezamăgire, ce-o fi ea, da? Vorbim aici despre scoate păsărica din gură, pentru că doar așa rezolvăm lucrurile. Dacă ținem ascuns și nu spunem și ținem de relația asta, pentru că vorba aia, am semnat un contract, da? Și stăm în relația asta doar așa pentru că am dat cu semnătura la primărie și ne-am căsătorit, gândește-te bine, tu poți să analizezi foarte bine și să stai așa și să zici, ok, toată viața mea să fiu nefericită sau nefericit. Dar stau aici, indiferent că sunt nefericit. Asta vrei de fapt? Adică nu înțeleg. Nu înțeleg ce vrei de fapt. Soarele vine cu eliberare și vine cu soarele vine și îți zice: dacă tu vrei să fii fericit, indiferent în contextul în care vorbim despre această relație sau despre faptul că vei divorța după ce vei scoate păsărica din gură, da? Vei spune adevărul, tu sau celălalt, cel care a fost implicat, nu are importanță, ca să rezolvăm, domne, că avem aici o familie, da? Nu mai stăm aici să ne dăm după deget. Recunoaștem, vorbim cu adevărul pe masă, uite, eu asta simt, asta am făcut, asta se întâmplă cu mine, eu nu mai pot, nici nu mai pot stau în relația asta pentru că uite cât de greu mi-e, simt că mor aici, sunt mort în relația asta. Cineva e mort în relația asta, îmi vine să spun. Că ești tu, că e celălalt, că sunteți amândoi, na, voi știți, fiecare cu povestea lui. Dar aici vorbim despre faptul că nu se mai poate duce mortul mai departe, ca să ne înțelegem. Da. În loc să vă învârtiți în cerc și să încercați așa să faceți o imagine bună sau să dați o imagine bună în exterior că noi suntem o echipă sau facem o echipă bună, nu știu, uite, ne înțelegem bine la administrarea casei, banilor, copiilor și așa mai departe. Dar în restul e dezastru în viața noastră. Noi nu suntem un cuplu, noi nu suntem un... Noi niciunul dintre noi nu investește. Deci aici vorbim despre învârtirea în cerc. Dacă vrei să te mai învârți în cerc, mai ai la dispoziție un an. Roata norocului are conținut de un an de zile, ca timp. Dacă tu crezi că mai poți, sau voi împreună aici, în această relație, puteți să mai duceți încă un an de zile această imagine de suntem bine, dar noi știm ce avem înăuntru după ușa din casă, probabil că o să ieșiți cocoșați după un an de zile, o să vedeți cât de tare o să vă doară tot corpul. Dacă nu, aveți aici, să zicem așa, e momentul sincerității, e momentul eliberării, e momentul alegerii să trăiți ușurați, pentru că aici e foarte multă greutate. Niciunul dintre voi nu cred că e bine în relația asta. Avem 10-10, 10 de spade, 10 de bâte. 10-le întotdeauna ne arată un final de ciclu, în momentul în care suntem sătui de atât de multă durere. Următorul pas ar fi, bineînțeles, să terminăm, să ne descărcăm și să ne ridicăm. Nu mai cărăm după noi toate bâtele alea și toate spadele alea. Pentru că nu mai putem. 10-le ne arată că nu mai putem. Suntem la final. La sfârșitul puterilor. S-au terminat puterile, da? Și despre asta e vorba aici. Acum, ce legătură au mesajele astea super pozitive care au ieșit primele cu ceea ce văd aici în cărțile tarot? Legătura care o are, după cum am spus, este că voi puteți să ajungeți să vă reechilibrați relația sau cel puțin să vă repuneți voi pe picioare în momentul în care, acum, în momentul de față, mindfulness, acum și aici sunt conștient că poate am stat și am așteptat degeaba să se schimbe ceva în relația mea sau
Stau și sunt foarte atent doar pentru, sunt mai multe variante aici, da? Deci eu nu pot să vorbesc doar de un singur cuplu, pentru că fiecare cuplu are problemele ei și sunt diferite, problemele lui și sunt diferite, da? Aici vorbim despre unele cupluri în care unii au stat așa și au pierdut timpul dezamăgiți cu parteneri care, nu știu, i-au înșelat sau poate voi ați înșelat, nu știu. Alții dintre voi stați și vă uitați doar la ce îi lipsește partenerului. Niciodată nu ești mulțumit de nimic din ceea ce face. Da? Alții dintre voi nu mai vreți să investiți nimic pentru că nu aveți de ce și nu aveți cu cine. Sunt foarte diferite mesajele. Nu este o etalare privată, nu pot să bat în cuie ceea ce spun pentru că suntem multe persoane implicate în acest moment, în această energie, da? Așadar, ideea este că dacă tu acum în prezent observi ce se întâmplă cu tine, ce se întâmplă cu relația ta, cu partenerul de viață, în ce energie se scaldă partenerul de viață, care e povestea ta particulară, da? Atunci tu știi dacă relația asta mai are un dram de speranță să ajungă la o fericire și vei ști că trebuie să dedici timp. Da? Timp. Dedicați timp ca să puteți să treceți odată pentru totdeauna, să închideți capitolul ăla, ca să nu o mai lălăiți și voi încă un an de zile de acum înainte cu imaginea asta de suntem bine, dar de fapt numai noi știm ce avem în casă. Da? Aș spune că e o lună a analizei. Analizați foarte bine sau trăiți cât mai mult în prezent în luna august, ca să vedeți ce se manifestă în viața voastră și în atitudinea partenerului vostru, da? Cum sunteți voi, cum veți fi voi, cum va fi el, ea, da? Și cu ce contribuie fiecare, pentru că aici fiecare dintre voi poate să contribuie cu altceva. Ideea este că se contribuie tot pe negativ din câte observ. În momentul în care tu ai o părere despre, pentru că te uiți, da, insist, îmi vine foarte mult în cap chestia asta. Dacă tu ești genul de partener care stă și se uită numai la ce îi lipsește partenerului de viață și niciodată nu-i mulțumit și niciodată nu-i convine, tot timpul e dezamăgit de partenerul de viață și partenerul de viață va simți același lucru și te va dezamăgi în continuare și nimic din ceea ce el va încerca să facă, tu nu vei găsi satisfacție în ceea ce el va încerca să facă, pentru că vorbim despre energie. Dragii mei, suntem energie. Noi suntem așa, cumva bătuți în cap, noi oamenii, pentru că noi nu suntem conștienți că suntem energie și că ce vibrăm este energie, nu vibrăm corp. Da? Eu dacă gândesc despre partenerul meu de viață, că vai, dă capul tău ești, ia uite-te, ai, te-ai cocoșat, ia uite ce urât ești, ia uite ce nu știu ce. Ce credeți că percepe partenerul meu de viață dacă gândurile mele sunt astea? Se percepe exact așa cum eu îl descriu în mintea mea. Da? Și atunci eu mă întreb de ce am rezultate dezastruoase, de ce nimic din ce face nu face bine. Da? Despre asta vorbim. Încercați să fiți atenți la ce energie proiectați asupra partenerului de viață, da? Acum, dacă e vorba despre o relație în care unii dintre voi aveți o relație super toxică, dragii mei, în care n-am diavolul, dar nu neapărat că trebuie să apară și diavolul ca să vedem că există o toxicitate și o relație urâtă aici. Pentru că aici, dacă vorbim despre relații în care au existat tot timpul trădări sau triunghiuri amoroase sau știu și eu, nu văd violență, dar ar putea să fie, da? Gelozie, manipulare, tot felul de chestii de genul ăsta. Când vorbim despre o relație de genul ăsta, cel mai bine e să se închide relația, pentru că nu ai ce să mai repari unde deja, sau poate niciodată n-a fost bine, da? Deci aici e vorba de ieșitul din cerc, indiferent cât de bună a fost relația ta până acum și are șanse să devină din nou, să revină fericirea în viața voastră, trebuie să facă schimbări
Ca să ajungeți la acea fericire, trebuie să eliberați anumite lucruri pe care le-ați băgat sub preș, da? Ca să nu mai ajungem din nou și din nou în același punct. Roata norocului este o carte de învârtire în cerc ca un hamster. Întotdeauna se repetă același aspect în viața noastră. Și ce-ar fi noi să facem aici o echipă ca să ieșim din cerc? Nu o să fie ușor. Nu va fi ușor să ajungeți la rezultate. Dar asta nu înseamnă că nu puteți să aveți voință. Pentru că toate cărțile de oracol ne spun că puteți să fiți din nou fericiți și să reechilibrați această relație. Dacă a existat fericire cândva și dacă, într-adevăr, a fost o perioadă foarte complicată pentru unii dintre voi. Pentru cei care relația a fost un dezastru de la început, nu putem să vorbim despre fericire aici. Îmi pare rău. Aici e vorba despre caută-ți fericirea în altă parte. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte interesant. Da. Împăcare. O persoană din trecutul tău zice că revine în viața ta. Nu aș spune neapărat că e vorba despre nu știu, aici cum văd un triunghi amoros, e posibil ca unii dintre voi poate ați fost triști că ați rupt relația cu cea de-a treia persoană și acum revine în viața voastră. N-aș vedea neapărat, nu simt foarte mult lucrul ăsta. Este probabil vorba despre a vă împăca voi doi, a vă repune pe picioare relația într-un fel sau altul. Ocupă-te de problemele tale de familie. Viața ta amoroasă se va pune pe picioare sau se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu ce legătură au părinții tăi sau poate părinții celuilalt. Poate unii dintre voi aveți probleme sau copiați, atenție, copiați un tipar de comportament al părinților, copiați o relație, la fel cum au avut părinții voștri. Încercați să fiți atenți. Lasă-ți prietenii să te ajute. A tot ieșit cartea asta. Cere și acceptă ajutorul celorlalți. Ce să zic, dragii mei? Eu aș spune că nu e vorba de niciun prieten să te ajute. Eu consider că în momentul în care suntem într-o relație și avem probleme, cei mai importanți suntem noi. Că noi suntem adulții, noi știm ce trăim, noi ar trebui să ne maturizăm și să ne băgăm mințile în cap și să zicem, băi, am ajuns iar în același punct. Ce Dumnezeu facem? Ieșim din roată sau nu ieșim? Dar așa, într-un mod foarte coerent, da? Concret. Aici avem monezi. Realist. Cât mai târâm după noi? Învârteala asta. Nu cred că are legătură să vină vecinul sau prietenul sau mama sau tata să spună, vezi, Doamne, ce ar trebui să faci tu cu căsnicia ta? Adică mie mi se pare de copii mici care încercăm să aruncăm pisica în curtea altuia în loc să ne responsabilizăm noi de ceea ce trebuie să facem, nu? Da, în fine, eu așa văd lucrurile cel puțin. Ok, bun, am terminat cu voi, trecem la cei singuri. Hai să vedem, dragii mei vărsători. Voi cei singuri, care e treaba cu iubirea în luna august? Să amestecăm bine cărțile. Să vedem vărsătorii, burlaci sau separați, iubire 2024, august 2024, pardon. Primele 3 mesaje, cele mai importante în legătură cu iubirea, bineînțeles, pentru această perioadă. Hai să vedem, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Vărsător. Ok, un mesaj a sărit, îl luăm. Timpul și la voi, dragii mei, și la voi și cei care au o relație, aici avem o problemă de timp. A simți, este timpul să simți și să oferi mai mult. A dărui avem aici. Să simți și să oferi. Oglindă, oglinjoară,
Avem oglindă aici. Partea noastră luminoasă și partea noastră întunecată, care trebuie, bineînțeles, să ne punem așa în oglindă și să vedem că toți, fiecare dintre noi, avem cele două fețe, da? Și alb și negru, yin și yang, feminin și masculin. Trebuie să învățăm să trăim în echilibru cu aceste două părți ale noastre. Este o lună în care vărsătorii singuri trebuie să își dea voie, într-un fel sau altul îmi vine să spun, să-și dea seama, dă-ți voie să realizezi că și tu ai două fețe, cum ar veni, între ghilimele, da? Deci aici nu vorbim de falsitate, vorbim de partea luminoasă și partea obscură. Dă-ți voie să accepti că și tu ai două fețe și este momentul să începi să te pui în contact cu aceste două energii din tine și să știi când trebuie să folosești una sau cealaltă față, da? De ce spun asta? Pentru că aici avem verbul a simți, e momentul să începi să simți mai mult și e momentul să începi să dai mai mult. Poate că ar trebui să-ți dai ție în cazul în care nu ți-ai dat până acum. Nu ți-ai dat atenție, respect, iubire și așa mai departe. Vom vedea. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul ca să înțelegem mult mai bine esența acestor mesaje. Ideea este că și voi sunteți la răscrucea timpului. August este o lună în care timpul este foarte important pentru vărsători, din câte se vede. E timpul să te uiți în oglindă, să te vezi cu adevărat. Cât de mult simți și cât de mult oferi. Foarte interesantă propoziția. Uite, vezi, nu știu pentru cine este această propoziție, dar a vrut să se compună așa. Pași de monede, 3 de spade și la voi, foarte interesant, și 6 de cupe. Acum eu nu știu dacă voi sunteți încă nostalgici sau plângeți după cineva cu care ați terminat o relație. Încă sunteți așa într-o fel de perioadă de regenerare, vine să zic. Sunteți ca un adolescent rănit care își încearcă să-și lingă rănile și nu reușește să le vindece. Cineva ți-a rupt inima destul de tare, aș spune. Poate cineva mai tânăr decât tine. Și ca și cum nu-mi vine să cred cât de mult rău a putut să-mi facă persoana asta. Mai ales dacă vorbim despre cineva foarte tânăr față de tine. Mă refer, nu știu, o diferență de, ce știu eu, 10 ani între voi, să zicem. Na, zic și o cifră, nu, mi-am inventat, nu-mi spune tarotul, vârstele. 5 de băte, paj de spade, alt paj, foarte interesant, și 2 de spade. Această persoană sau această relație, această relație care ți-a lăsat atât de multe urme pe inimă, da, multe răni, ți-a lăsat și foarte multe contradicții. Te-a făcut să devii din ce în ce mai atent și mai pe protecție și mai țâvnos, îmi vine să spun, atenție, și foarte, foarte, foarte reticent. Deci ca și cum în inima ta nu mai are loc nimeni. Nu acum, cel puțin. În afară de durere, tu nu simți altceva. Mesajul cu a simți, cu acel verb care spuneam mai devreme, este accentuat de această inimă frântă. Și probabil că tu, în afară de durere, nu mai simți nimic altceva. Nu mai vrei să oferi, ești în gardă tot timpul, ești țăpnos tot timpul, nu mai vrei să mai auzi de nimeni și de nimic în viața ta, doar de, poate de ce nu, așa, din când în când câte o aventură sau câte un sex, dar nu nimic emoțional, nimic așa foarte, foarte strâns, nu mai vrei.
Mesajul a oferi sau a da e ca și cum ți se spune dă-ți voie. Dă-ți voie, deschide-te, lasă atâta încrâncenare doar pentru că, uite, ăsta micul te-a făcut pe tine așa din om neom, da? Nu știu cine e copilul ăsta, mă rog, copil, că nu vorbim de copil, că nu, Doamne ferește aici, nu ajunge să vorbim despre această persoană mai tânără decât tine, care te-a făcut din om neom, i-ai dat prea multă putere, tu. E timpul să începi să ieși din încrâncenarea asta de a nu te vindeca. E ca și cum tu refuzi să te vindeci. 10 de cupe, uite ce te așteaptă. Magicianul, wow! Pași de cupe, alt pași, băi, oameni buni, păi ce facem noi aici cu pași ăștia? Suntem oameni ca pe Omer sau nu? 4 de monede, pașii sunt oameni care n-au nicio treabă cu viața. Da, glumesc, nu. Sunt oameni care sunt aventurieri, sunt oameni care sunt foarte curioși, sunt foarte cu fliu-fliu, cu capul nori, visători, cu foarte mult chef de viață, vor să experimenteze. Nu sunt persoane serioase care să se așeze la casa lor. Eu înțeleg că în acest context și tu ești la fel. Da? Tu cel singur. Dacă tu ai vrut ceva serios cu o altă persoană, că poate aici nu neapărat vorbim de diferență de vârstă, pentru unii dintre voi, da, poate fi. Poate unii dintre voi ați vrut să construiți ceva cu acel cineva din trecutul vostru și acea persoană v-a dezamăgit, v-a zis, nu, mie nu-mi trebuie că eu sunt tânăr încă, eu vreau să mai experimentez, nu știu, da? Și pe tine te-a lăsat așa cumva, s-a rupt relația și pe tine te-a lăsat foarte, foarte rănit, pentru că tu vrei ceva serios, da? Dar, în același timp, te văd tot cu mintea sau cu gândul, da? Cu gândul sau cu visul, nu gândul. Aici e visul, visezi purceluși ca ai vers pe pereți aici cu ăsta, da? Pentru că tu visezi să reinițiezi relația cu persoana asta și să fiți fericiți până la adânci bătrâneți. Atenție la manipulare emoțională. Cineva aici poate să manipuleze din punct de vedere emoțional. Eu nu știu dacă tu îl ții în șah pe celălalt. Aici e vorba despre un trecut. Poate tu vrei să se întoarcă acel trecut în prezentul tău. Nu știu dacă am un deja vu în momentul de față și la voi am văzut aceeași poveste luna trecută. Pentru că aici, ca și cum tu, singurul lucru pe care ți-l dorești este iluzia cea mai mare a ta este ca această persoană din trecutul tău să se întoarcă cum ar veni. E singura persoană pentru care tu îți vei deschide inima. Da? Dar insist, lasă-mă să insist să spun că este doar o iluzie. Tu te îmbeți cu apă rece aici. Degeaba încerci să manipulezi tu energiile și ce vrei tu. Degeaba încerci tu aici să fii cu ochii pe persoana asta altă și să vezi, nu știu, să-l observi pe rețele de socializare, să vezi ce face, unde se învârte, pentru că tot tu suferi. Toată informația pe care tu o găsești sau informațiile pe care tu le găsești în privința acestei persoane din trecutul tău, nu ți-l aduc înapoi, ci îți provoacă ție mai multă durere și probabil mai multă închidere sufletească către alte persoane. Da? Iluzia ta de a face o relație, de a avea o relație definitivă, pentru că aici e senzația aia de vis că eu am să pot. Ai foarte mare încredere în visul ăsta tu. Că tu o să poți să ajungi, până la urmă tot cu tine va termina persoana asta. Mie nu știu de ce îmi vine în cap asta.
Nu știu a cui e povestea, dragii mei. Poate n-are nicio treabă cu niciunul dintre voi care vedeți canalul ăsta. Dar aici e vorba despre multe contradicții în tine. Dacă nu vorbim de faptul că tu visezi la cineva din trecutul tău și așa, cu toate că eu aici n-am cum, toate cărțile mă duc în același punct, da. Nu vrei să dai drumul poveștii astea. Tu nu vrei să te deschizi către altcineva. Și aici ți se spune că e momentul să te deschizi, e timpul să începi să simți și să îți oferi altceva ție, da? Uită-te în oglindă și vezi ce Dumnezeu faci cu tine, pentru că stai așa și suferi toată ziua cu gândul la persoana asta și cu speranța asta așa, cu porcelușul după tine, că până la urmă tot la tine o să se întoarcă persoana asta, da? Deci încearcă să ieși de acolo, din poveste. E povestea pe care tu ți-ai construit-o în mintea ta, nu este o poveste reală. Dacă nu are nicio legătură cu ce am zis până acum, o altă variantă ar putea să fie că pentru alții dintre voi se întoarce o persoană din trecutul vostru care cândva v-a dezamăgit foarte tare. Că a fost o persoană care, într-adevăr, poate la început a vrut ceva serios, dar după aia s-a răzgândit așa între timp. Va avea loc o discuție între tine și această persoană, dar pe tine nu te văd foarte dispus să fii iertător, între ghilimele, da? Această persoană poate veni cu povestea și cu promisiunea că de data asta vrea ceva cu adevărat, o să se compromită într-un fel sau altul. Dar eu aici, terminând, cum am 3 pagini în această etalare, eu nu pot spun, dragii mei, decât faptul că nu mi se pare. Ar putea să fie un nou început aici, da? Ar putea să fie un nou început între unii dintre voi. Dar nu văd cu un viitor extraordinar deocamdată. E doar încercăm marea cu degetul să vedem dacă ne mai putem da o șansă, să vedem unde duce. Dar aici, ca și cum ți se spune, nu-ți face iluzii prea mari. Pur și simplu, lasă-te, da? Dă timp, dacă vrei, da? Mă leg și de acele mesaje. Dă timp acestei persoane, relații, ca să vezi dacă, într-adevăr, poate ajunge undeva. Aș spune că mesajele principale pentru voi, dragii mei, ar fi să simțiți, adică să vă ascultați și intuiția. Nu încercați să vă oglindiți aici, avem oglinda, da? Nu încercați să vă oglindiți sau într-un fel sau altul să empatizați cu povestea pe care vă spune. Încercați pur și simplu să a oferi, a da. Dă-i cezarului ce al cezarului. Dacă tu crezi că persoana asta, pentru că pare că este o persoană serioasă, ăsta e singurul cel mai serios, restul nu prea sunt. Dar ăsta încearcă să facă lucrurile bine, da? Dă-i cezarului ce al cezarului. Dacă tu crezi că această persoană este de încredere, cu toate că te-a dezamăgit cândva, da, dă-i o șansă. Dar nu-ți face iluzii, insist. Da? Nu te agăța. Nu te agăța ca și cum ar fi... Sau nu-i da voie să se agațe de tine. Pentru că poate energia asta nu e a ta, ci a lui. A ei, da? Foarte interesant. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi, dragii mei. Mai foarte intense au ieșit toate telările. Nu știu ce se întâmplă în luna august. Avem o carte care a sărit și ne spune foarte curând. În curând ne spune. Mesajul zice așa, e foarte interesant. Decide cu exactitate ce vrei pentru ca acea dorință pe care o ai să ajungă cât mai repede la tine. Da? Așadar, gândește-te.
Ce vrei tu de fapt? Codependență. Aici avem codependența. Poate fi pentru unii dintre voi, da, atașament. Sunteți atașați emoțional foarte mult de această persoană și spune că dependența afectează viața ta amoroasă. Nu pot să spun că e vorba despre un alt timp de dependență. Eu aici văd codependență, atașament, așadar încercați să vă dați seama că nu e ok să fim atât de lipiți și să nu mai vrem pe nimeni altcineva în viața noastră. Atenție, pentru că aici vorbim despre cei singuri, da? Iartă și învață. Da. Eliberând trecutul. Uite, vezi trecutul ăsta. Eliberând trecutul, eliberând trecutul se trăiește mult mai cu mult mai multă iubire în momentul prezent. Așadar, aici e vorba de a învăța să ierți, să treci peste, să pasezi pagina, cum se spune aici în spaniolă, și să înveți lecția. Învață ceva din povestea asta, nu te încrucișa să vrei doar cu persoana asta. Eu simt foarte mult aici acest aspect. Este vorba despre unii dintre voi, sau poate majoritatea, care s-au agățat de o singură persoană sau de ultima persoană și nu se mai văd lângă altcineva. Aici avem o problemă, trebuie să observați acest aspect, dragii mei. Și e timpul să începeți să faceți ceva în această privință. Ok, hai să vedem, trecem la partea cu bănuții. Partea financiară, să vedem care e treaba pentru voi. Avem un set nou de cărți pe care nu l-am folosit de un an și ceva. Gregory Scott Tarot se numește, dacă sunteți interesați. Ups, ok, a sărit. Regele de cupe, ca să-l avem așa prezent, da? Hai să vedem. Pentru vărsător, luna august 2024, partea financiară. Cinci de cupe. Doliu și pe aici, pe partea financiară. Cavaler de cupe avem. Și roata norocului și aici. Ce se repetă în viața voastră, dragii mei, în viața voastră financiară? Poate unii dintre voi vorbim despre un proiect care a eșuat sau poate nu știu, o dezamăgire. Ai pierdut un loc de muncă, te văd foarte trist aici. Nu e prima oară când se întâmplă ceva de genul ăsta, o pierdere ar putea să fie. Ai pierdut ceva, că ai pierdut o sumă de bani, că ai pierdut un loc de muncă, că ai pierdut o afacere, un proiect. Da? Deci aici vedem cum nu ești tocmai ok din punct de vedere financiar. 3 de bâte. 3 de bâte e o carte pozitivă, 8 de bâte, foarte bună combinație și nebunul. Aici e vorba despre a schimba tu procesul minții tale, vine să spun. Roata norocului vine, uite cât e de frumoasă imaginea asta, sunt foarte diferite imaginile. Avem fața unei persoane aici în roata asta. Aici avem raiul și aici avem iadul. Și ca și cum aici se spune, tu alegi ce îi dai voie minții tale să îți manifeste, iadul sau raiul, din punct de vedere financiar. Tu poți să schimbi cursul gândurilor tale ca să nu stai centrat doar pe ce am avut și ce am pierdut sau nu am avut numai pierderi, mereu mie merge rău, adică aici e o minte prăpăstioasă. Hai să spunem centrată pe lipsuri în loc pe plusuri, da? Și roata norocului spune că tu poți să schimbi cursul situației prin care treci, devenind un vizionar. Tu ești un vizionar, tu te-ai născut un vizionar. Aici vorbim despre o persoană care are puterea să-și construiască viitorul așa cum
și-ar dori să-l trăiască, schimbându-și viziunea. Tu trebuie să schimbi viziunea, pentru că în momentul de față ești plângăcios și, vai Doamne, ce prost îmi merge mie pe plan financiar, și a începe să țintești, să tragi la țintă, uite. Da? Încearcă în altă parte, vine mesajul în cap, nu știu pentru cine e. Nu știu dacă e vorba despre o dezamăgire la locul de muncă. Poate nu ești ok la locul tău de muncă și tu stai acolo și te chinui, îți plângi de milă, trăiești un infern acolo, un iad, da, la locul ăla de muncă, încerci să-ți păstrezi calmul. Ia uite-l pe ăsta, ce zeni aici, el între stâncile astea, pietrele astea, așa s-a așezat el și încearcă să fie foarte ok, dar nu cred că reușește, da? Și aici e vorba despre asta. Schimbă-ți viziunea, țintește mai sus, țintește în altă parte, dacă nu ești ok unde ești. Uite, nebunul, curaj, ieși de acolo. Încearcă să schimbi tu cursul destinului tău, dacă destinul tău în momentul de față pare că e pe pierdere. Da? Rege de bâte, 6 de monede. Și turnul, da, deci aici decizia aia ta. Dacă tu nu ești ok acolo unde ești și dacă tu nu ai rezultate, 6 de monede, o carte a rezultatelor, da? Aici avem regina de spade. Tu trebuie să fii foarte conștient. Tu tai și tu spânzuri în această, nu în această perioadă. Tu, energia ta este a reginei de spade. Tu ești, tu reprezinți spadele, da, vărsătorule. Tu ești stăpânul vieții tale și tu ești cel care poate să stai și să spândere în viața lui. Aici avem o imagine foarte frumoasă a reginei de spade. Uite, are farfeca în mână, ea aranjează aici florile astea, trandafirii ăștia, nu? Și în spate avem 3 spânzurați. E foarte tare imaginea asta. Tu tai și spânzuri în viața ta, pe plan financiar. Ce cauți aici în cinciul ăsta de cupe? Cine te ține în cinciul ăla de cupe? Tu poți să schimbi aici situația. Dacă tu nu ai rezultate și pe tine nu te respectă și nu te tratează cum trebuie să fii tratat la locul de muncă, în cazul în care vorbim despre un loc de muncă, turnul, nu-ți rămâne altceva decât să ieși din turnul ăla de fildeș în care tu încerci să rămâi zen, da? În firma în care tu încerci să rămâi zen, dar n-ai nicio șansă. Pentru că tot timpul se întâmplă ceva aici, da, cu roata norocului și pac, ți se întoarce starea, nu mai e ok. Aici e vorba despre decizia ți aparține să țintești mai sus, să tragi la țintă, să îți schimbi viziunea despre cine ești tu. Poate unii dintre voi sunteți dezamăgiți inclusiv cu voi. Poate voi nu vă credeți că meritați mai mult și aici este marea problemă pentru alții dintre voi, da? Deci, ori așa, aici este vorba despre tu ești cel care tai și sponsor în viața ta. Alege ce vrei să trăiești pe plan financiar. Hai să vedem un mesaj de la acest minunat oracol care se numește Scopul vieții. Uite că a sărit. Și avem, wow, vindecător avem aici pentru tine. Unii dintre voi sunteți vindecători. Aici avem fața unui infirmier, unui medic, da? Și zice așa, posedezi sau, mă rog, ai ai darul spiritual de a vindeca și dorința de a împărți cu ceilalți din acest dar pe care îl deții. Unii dintre voi, da, putem să vorbim de faptul că poate sunteți medici, de ce nu? Pentru alții dintre voi este vorba despre acel dar, har, da, de a-i vindeca pe ceilalți doar cu vorbele pe care le spuneți. Avem această conotație aici. Dragii mei, cam asta este atmosfera pe plan financiar.
este vorba despre voi. Voi puteți face schimbări, trebuie doar să țintiți mai sus, îmi vine să spun. Hai să vedem cu sănătatea. Cum se arată sănătatea în luna august pentru vărsătorii mei frumoși. Ok, încep să sară cărțile. Să vedem. Opt de monede. Bun, 7 de bâte. 3 de spade. Ce faci? Ori faci prea multe eforturi și deja încep să simți probleme cu slăbiciunea corpului, poate probleme cu inima pentru unii dintre voi, te lasă respirația, nu mai poți să respiri, căldurile, aveți grijă cu căldura, dragii mei, acum. Încercați să faceți eforturi să aveți grijă de voi, pentru că unii dintre voi nu vă bateți capul, că aveți palpitații, da? Cam asta ne se spune aici. Protejează-ți inima, dacă vrei. Poate unii dintre voi nu vă dați seama că aveți hipertensiune sau, mă rog, bine, dacă ai hipertensiune, cred că îți dai seama. Dar poate nu-ți dai seama că ai, pentru că ai doar simptomele de la început. Poate ești doar cumva amețit și crezi că e doar o anemie sau poate, nu știu, ar putea să fie aici o problemă cu inima și tu să nu dai doi bani pe acest lucru, da? Asul de cupe vine cu vindecare. Ai toate șansele să te vindești dacă te duci la timp, la medic, îmi vine să zic. Soarele, vezi? Și 4 de cupe. Nu mai sta așa să crezi tu că lasă-mă, nu mă duc eu la doctor, că aici avem un capriciu. Noi românii nu suntem educați din punct de vedere medical. Adică nu suntem educați să mergem la medic. Nu știu cum mai e în ziua de azi. Dar noi ăștia din generațiile astea de ceaușiste, să le numesc așa, noi n-am fost educați, dragii mei, și nu suntem nici în momentul de față educați. Că poate 2% dintre noi, într-adevăr, ne ducem la medic fără frică, restul nu. Restul stăm în banca noastră acasă și zicem, nu mă duc, că poate îmi găsește ăla ceva. Cam despre asta e vorba. Nu fi mofturos și să zici că lasă-mă că n-am nimica, că eu, uite, sunt bine, ia uite, hi, ha, ha, sunt fericit. Nu. Du-te că vezi că aici ceva dă semnale și tu nu bagi în seamă. Despre asta e vorba. Cavaler de cupe, 8 de cupe, multe cupe pe aici, pe la voi și 3 de bâte. Nu, eu aș spune că nu pot să zic că e niciun fel de problemă de sănătate în afară de acest aspect al 3 de spade care ne poate vorbi despre probleme cu inima sau probleme cu hipertensiunea sau probleme cu circulația, tot ce înseamnă sânge, da? Vene. Partea emoțională, n-aș spune o depresie, ci mai degrabă o durere la inimă. Știi cum se zice că a murit de inimă rea sau de, nu știu, nu vorbim de moarte aici, nu mă înțelegeți greșit. O vorbim de ți s-a pus pe suflet ceva, o mare dezamăgire. Din punct de vedere emoțional, cineva te-a îndurerat atât de tare încât ți este greu să se producă vindecarea acelei probleme. În acest caz, dacă tu vrei să te faci bine, singurul lucru pe care îl putem observa aici este eliberarea. Soarele este o carte care ne spune că te poți vindeca, dar nicio vindecare nu se produce că stăm noi așa și ne gândim, las că mă vindec eu într-o zi, uite așa, când se uită ăsta, las că mă vindec eu. Nu, aici e vorba despre intenție. Intenția mea este să mă vindec. Dacă eu am intenția să mă vindec, ce fac? Mă duc și mă caut, mă duc la terapie, dacă este o problemă emoțională, da? Dacă ți-a rupt inima cineva. Despre asta vorbim. Așadar, cam asta e ce ne spun aceste cărți, că e momentul să te îndrepți către vindecarea acelei inimi
rupte, în cazul în care nu vorbim despre cu adevărat o problemă cu inima și tu stai așa și nu bagi în seamă. Hai să vedem un mesaj de la Oracolul Vindecării, se numește. Să vedem ce mesaj are pentru voi. Fii proactiv. Ia uite ce interesant. N-a ieșit niciodată acest mesaj și spune așa, l-avem aici scris. Examinează sau, da, examinează. Nu știu dacă e corect, examinează. Nu-mi sună în românește. În fine, ți spune să vezi care este cea mai mare dintre insecuritățile sau fricile din viața ta și să observi cât de multă putere îți ia din tine acea frică, acea nesiguranță. În continuare, identifică o mică acțiune pe care o poți face pentru a te elibera de acel sentiment de insecuritate sau de nesiguranță. Obiectivul tău este să observi dacă ești proactiv sau pasiv, pentru că vindecarea are nevoie de energie proactivă. Dragii mei, nu știu pentru cine e mesajul ăsta. Acum, în contextul pe care l-am văzut aici, dacă tu nu bagi în seamă faptul că ai niște anumite simptome la inimă, ar putea să fie legate de nesiguranța în medici, cum am zis. Nu mă duc la medic, că mă duc și îmi caută ăla cine știe ce îmi găsește. Da? Nu te face mai puternic să nu te duci la medic și nici nu te face să te vindeci în cazul în care ai o problemă cu inima. Cu cât mai repede găsești problema la inimă, cu atât mai repede poate avea o vindecare în condiții, da? Și nu să stai pe pastile toată viața. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare drag, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!